Salut, YouTube! Bun. Vreau în primul rând să-mi salut comunitatea. Și vreau să vă prezint cele trei schimbări după canal care vor urma. Bun. Prima schimbare. Voi trece calitatea videoclipurilor și a live-urilor pe 1080p. De ce vreau să trec acest lucru? Deoarece eu din 2018 pe acest canal, că acest canal dacă postez pe el din 2018, deși a fost făcut în 2018 postez, ideea este că el avea mai videoclipuri în 720p. Aceste videoclipuri în 720p au fost de 5 ani, efectiv. 5 ani. Am început anul ăsta treptat, anul 2023, am început treptat să postez unele videoclipuri în 1080p, dar nu toate jocurile, adică din cauza că aveam o placă video mai slabă care o să schimb acum. Am o placă video mai slabă care o să schimb în cât mai curând. Și de asta zic, voi trece pe o calitate nouă a YouTube-ului. Tot conținutul de acum înainte va fi 1080p. Full HD înseamnă, da. Bun, a doua schimbare. Vor fi activate pentru prima dată pe canal. Doar ce din 2018 până acum nu am activat niciodată donațiile. Canalul acesta nu este monetizat. Adică eu nu scot niciun ban din el. Nu am scos niciodată niciun ban din el. Și voi activa pentru prima dată donațiile. O să postez genul, o să fie un d-asta. Uitați că e type stream aici. E, pe type stream o să puteți să donați ce să mă doriți voi, adică și un euro cât doriți. Și am băgat gen să fie prin PayPal. O să adaug poate mai multe opțiuni pe viitor. Cum am zis, de ce activez donațiile? Pentru că canalul în sine nu a primit niciodată niciun ban. Și consider că munca mea, cine dorește, adică cine vrea, să doneze, adică nu. Cine vrea, adică nu e nimeni obligat. Să nu o priviți ca pe o obligație. Cine vrea. Cine vrea și cine poate. Bun, și aici o să fie afișat gen cine a donat, cine... O să fie afișat și pe live stream și în descriere. Eu deocamdată o să-mi fac setările. Vreau să-mi fac o animație genul cu Roger. Să pun kangurul Roger. Cum ar veni. Am eu niște fotografii, niște astea. Uitați aici că eu... Îl vedeți pe Roger aici? Să-l pun pe Roger. De câte ori se donează să apară Roger așa. Un efect cu Roger. O animație. Și să scrie ceva de genul, bun venit Rogeria. Sau Roger ți-a furat 5 euro sau 10 euro, ceva de genul. În momentul în care donezi o anumită sumă de bani. Aici e ușor de e foarte ușor de donat. Mesajul care îl dați către mine, numele vostru și ăsta, e-mailul pe care... Aici se face plata cu PayPal-ul vostru. PayPal-ul este destul de sigur. Pentru că efectiv nu este direct prin card, este prin PayPal și sunt mai multe, cum să spun eu, sunt mai multe zone de protejare. Straturi, nu zone, mai multe straturi. Bun, și a treia schimbare după canal este
A treia schimbare după canal este în felul următor. Să vă explic care și. Se va schimba conținutul canalului, adică din ianuarie o să se schimbe conținutul canalului, o să dau un refresh la conținut. Și nu doar din ianuarie, adică o să înceapă din decembrie, treptat. Din ianuarie începe tare, dar din decembrie începe treptat, ușor, ușor, încet. Încep să schimb conținutul canalului, să îl îmbunătățesc. Și să nu mai fac videoclipuri așa mai plictisitoare cu GTA 5. Că seria cu GTA 5 este cam plictisitoare de fel. Dacă înainte o să fac niște videoclipuri mai interactive, mai interesante, mai... Sunt și videoclipuri faine pe canal, dar... Sunt și videoclipuri care toată te plictisesc. Deci o să adaug și facecam, o să adaug mai multe chestii pe parcurs. Bun, și aceste vor fi schimbările. Canal. Trei schimbări care vor fi aduse canalului. Treptat, desigur. Bun, ne vedem data viitoare. O să filmez Resident Evil 6, episodul 3. Ca ultima oară mi-a luat curentul când am vrut să filmez. Am vrut să filmez episodul 3 și în timpul ăla mi-a luat curentul. A început să ploaie afară. Și la noi mereu un sat cum începe ploaia să ia curentul. Nu înțeleg de ce. Bine. Bun. Deci ne vedem data viitoare. La următorul videoclip.